doamnelor și domnilor, suntem participanți și prezenți la un eveniment cu totul deosebit din viața culturală, diplomatică și politică din Kiev. Astăzi aici, în centrul capitalei Ucrainei, în piața contractuală, a fost inaugurată o expoziție cu totul specială consacrată a centenarului diplomației ucrainene, consacrată activității misiunilor a Ucrainei de atunci, de 100 de ani vechime, a Republicii Populare Ucrainene, în mai multe țări ale lumii. Expoziția a fost organizată și inaugurată de către Ministerul Afacerilor Externe al Ucrainei, unde am avut onoarea să fiu colaborator și diplomat pe parcursul 25 de ani de zile, precum și de către Institutul Memoriei Naționale a Ucrainei și Arhiva Centrală de Stat a Ucrainei, de unde s-au extras sute de documente și poze care sunt prezentate aici în această expoziție. Inclusiv suntem de data aceasta alături de panoul consacrat relațiilor statului ucrainean din anii 1917-1923 cu România regală de atunci. Este un document cu totul exponat, cu totul deosebit. Prima dată sunt expuse practic mai multe poze aici. Din start vreau să spun că pe lângă acest panou la care am participat și eu în calitate de director al Institutului Bunei Vecinătăți, între care intră și România vecină și prietene, eu acum închei activitatea asupra unei monografii științifice consacrate relațiilor diplomatice dintre statul ucrainean acum de o vechime de 100 de ani și regatul român din aceeași perioadă, prinde perioada 1917-1923. De ce această perioadă? Deoarece în 1917 aveam deja deschisă misiunea oficială a României regale la Kiev în luna noiembrie și decembrie. Generalul Constantin Coandă a fost primul șef al misiunii diplomatice a României la Kiev și de atunci se consideră că am întreținut și am stabilit, am inaugurat relațiile noastre oficiale diplomatice dintre statul ucrainean de atunci și România regală. Un element foarte important aș dorea să aduc la cunoștință celor care vor asculta sau vor viziona acest film. Generalul Constantin Coandă a fost primit de către președintele Ucrainei de atunci, Republicii Populare Ucrainei, Mihail Brușevski, în mod special, nu odată a avut întrevederi, precum și de către primul ministru al afacerilor externe al Ucrainei de atunci, domnul Alexandre Șulghin. Aici, în această poză, în acest exponat, sunt expuse mai multe documente din acea perioadă, inclusiv o poză foarte rară, este prezentat aici domnul Nicolae Galagan, care a fost primul ministru extraordinar și plenipotențiar al Republicii Populare Ucrainene în România, în perioada martie-mai 1918. În total, vreau să comunic faptul că Ucraina a avut 8 reprezentanți oficiali la București, la Iași și la București, fiindcă a fost o perioadă în 1917-18, când tot guvernul României de atunci, precum și Consiliul de Ministri erau la Iași, deci în cei 5 ani de zile 17-23 Ucraina puse în România 8 persoane oficiale, adică 8 misiuni conduse de către 8 persoane oficiale. În același timp România avuse în Ucraina doar 3 misiuni și 3 persoane oficiale. Cu siguranță o să apară întrebarea de ce această proporție 8 la 3. Este foarte simplu explicația. Ucraina de atunci, începând cu anul 1918, a început să fie
mai bine zis, cu decembrie 1917, o parte a Ucrainei, partea de est, a fost ocupată de către bolșevici. Capitala Ucrainei, Republicii Sovietice Ucrainene, a fost deschisă la Kharkiv și între timp, în anul 1918-1920, toată Ucraina a fost ocupată de către armați de bolșevice rusești și misiuni diplomatice străine, inclusiv și aia română, nu a putut să-și dezvolte în mod normal activitatea la Kiev. La Kiev, care era deja ocupată de către armatele roșiere bolșevicilor. Și, dar la București fiind o stabilitate și la Iași fiind o stabilitate relativă, misiunile diplomatice, aveau posibilitatea să-și desfășoare activitatea în mod liber și aceasta explicație de ce avusem noi acele 8 misiuni. Cu siguranță, în esență, există o explicație și mai argumentată și mai importantă. Ucraina de atunci avea nevoie de, mare nevoie, necesitate de state care să devină susținători a noului stat ucrainean și România figura una dintre principalele state vecine care putea să devină un stat care să susțină interesele Ucrainei de atunci. Și în această perioadă din 1980 până în 1923, cât am avut acele misiuni ale Ucrainei în București, această perioadă de 5 ani se împarte în 3 mari etape care coincid cu, de fapt, cu istoria Ucrainei de atunci. Prima misiune a fost a domnului ministru extraordinar și plenipotențial Nicolae Galagan și a durat atâta până nu a fost desfințată Republica Populară Ucraineană în luna aprilie 1918. După aia a urmat o altă perioadă de cooperare dintre Ucraina și România, dintre statul ucrainean, cum se numea oficial atunci, în frunte cu Hatmanul Skoropadsky. Deci a fost vorba despre aprilie-noiembrie 1918. Atunci șeful misiunii a Ucrainei la București a fost generalul Gascheviț Orbatski. O perioadă scurtă, relativ scurtă, a vizitat Iașul, a fost primit de către regele României Ferdinand I, a fost primit de același Constantin, din fostul reprezentant a României la Kiev, care devenise între timp ministru de externe și s-a încheiat un acord de cooperare economică dintre statul ucrainean și regatul României de atunci, ceea ce a fost un lucru benefic pentru ambele țări. A treia perioadă cuprinde anul 1919-1923, cea mai îndelăgoată perioadă. În acea perioadă avusem doi reprezentanți oficiali ai Ucrainei la București, pe domnul Yuri Gasenko în lunile ianuarie-iunie 1918 și începând cu luna iulie 1918 și până la mijlocul anului 1923, ambasador al Republicii Populare Ucrainene din perioada directoratului a fost domnul Constantin Mățievici. Aceste două poze care sunt prezentate aici în acest panou sunt găsite de către mine în anul 2008, când eram în misiune la București. A fost o perioadă când atunci eram și șeful misiunii diplomatice a Ucrainei în România, în calitate de ministru extraordinar și plenipotențiar, exact cum fusese domnul Galagan 100 de ani în urmă. Și am găsit aceste documente în arhivele României. Am găsit poza domnului Mățievici, care a fost înainte ministru de externe, mai târziu devenise ambasador al Ucrainei în România în anii 1919-1923 și alături la fel o poză foarte rară adusă de mine de la București și transmisă în arhivele Ucrainei este poza
domnului colonel Nat Porohivski, care a venit în România în anul 1921, în octombrie, după ce s-au încheiat luptele pentru eliberarea Ucrainei de către bolșevici, lupte care, cu părere de rău, pentru Ucraina nu au fost victorioase. Și domnul Nat Porohivski, împreună cu regimentul său de 3.000 de persoane, s-a retras în România, a fost primit mai întâi la București, după aia la Brașov, quartierați la Brașov, după aia la Oradea Mare, și au rămas în toată perioada interbelică pe teritoriul României. Acest regiment împreună cu colonelul Gnat Porochivski. Însuși el a fost arestat în anul 1945 de către NKVD când intrase armata sovietică și în România, și acest colonel a fost arestat și dus în Komi, Republica Autonome Komi, la nordul Uniunii Sovietice de atunci, și cu părere de rău, în anul 1949 și-a încheiat viața în Surgiun, la nordul Uniunii Sovietice, cum și mulți, mulți alți și prizonieri și foști deținuți sau activiști politici. Am avut onoarea ca mai târziu să aflu un lucru foarte, totul extraordinar. Ambasada Republicii Populare Ucrainene în România, în perioada 1919-1923, a fost amplasată în această frumoasă clădire pe care o vedem aici prezentată. La fel îmi aparține mie poza personală, am făcut-o în anul 2005. Astăzi, în acest sediu SAFA, ambasada Republicii Turcia la București este amplasată în strada Calea Dorobanților numărul 72. Și se arată foarte bine, deci aceasta a fost sediul ambasadei Republicii Populare Ucrainene la București în acea perioadă. Mai târziu, aproape peste 100 de ani, 2007, eu din nou fiind șeful misiunii diplomatice a Ucrainei la București, am inaugurat și am deschis altă ambasadă, alt sediu pentru ambasada pe care o vedem aici prezentată. Deci astăzi este ambasada de astăzi. După cum spuneam sau relatam la început, acum lucrează sub unei monografii care se numește Relațiile diplomatice dintre Ucraina și România anii 1917-1923. Este o monografie foarte solidă, de câteva sute de pagini, cu poze, cu copii de acte, de note, de scrisori și de alte documente de diplomație din acea perioadă, pe care am avut posibilitatea și fericirea să le regăsesc și să trag copii și să le aduc în Ucraina și să le găsesc în arhivele Ministerului Afacerilor Externe al Ucrainei, precum și în Arhiva de Stat a României. Acest lucru mă bucură enorm de mult, fiindcă toate eforturile mari de a acumula documente și le aduce în Ucraina au găsit aici, dar și în România. Spun și în România, deoarece eu public în mod paralel părți, componente din acea monografie și în limba română în România. Sunt publicate deja mai mult de 5 părți, componente. Și această monografie va fi în două limbi, în ucraineană și în română, și sperăm că cât de curând va fi publicată în ambele țări. Mulțumesc!